Salutări, prietenii mei. Avem... jucăm Hillcam Racing, cum îi zicem? No more room hill, nu știu cum. Ok. Este un joc cu zombie, m-am gândit să-l joc. Început trebuie să fac niște arme. Ok. Dacă găsesc bine. Aici muniție pentru cuțit. Bă, dacă n-ar fi așa tâmpit jocul ăsta, ar avea o logică. Deci ce spun? Nu cred că știți. Urmă cum ciordește, mă. Bă, mi-e rău să zic asta. Bă. Merg spre lumină. Așa, mă. Deci m-am pierdut pe ei să moră. Oh, frate, acum o coboră jos zombie. O las partea asta. Bă, da, mergi, ești ca handicapat. În primul rând, am două motive să nu cobor jos. Unu, că nu știu pe unde. Doi, că mi-e frică. Bă, dă și mie ceva. Ai, mă, ce zgârciți să iau. Să mor eu. Ceva, mă, ceva, orice. Treveți. Muriți. Bă, dați-vă, mă. No. No. Și mai vreau și să filmez în condiții de astea. Pentru că vedeți că-s proști așa și se bagă în față. Dă-te. Du-te. Futu-ți cangurii. Bă, dă-te. No. Ce proști să-mi bat piciorul. No, eu dau un bare, bă. Barele-s profilate, tablourile, ui, mă. Bă, dar tot o pistol și eu n-am... Uite-l pe Eminescu. Nu, că să deschis ușa. Și-o și plecat ăștia, hai de capul. Mi? Mi-e frică și să stau aici la povești. Bă, ceva, o armă, ceva. Drujbă, what the fuck? De când o am? Nu, mă, că mi se întâmplă și lucruri bune. Te tai, te feliez. Cu talente te cupez. Bă, eu... Să nu spui că-s pistoale... Bă... Nația, mă. Bă, cum dracu... Așa... No, bun. Acum... Testul. Vedem dacă e bună, dacă are muniție. O, are, bun. Mai bun. Bă, dar... Un lucru, mă, un lucru îmi trebuie. Să știu... Next objecte. Next, mă. Bă, deci dacă nu mi-ar fi frică. Bă, dar nu văd nimic. Mă, ce răresc oamenii.
Bă, ce mișto e să-mi bag. Bă, începe să-mi placă jocul ăsta. Începe să-mi placă. Muriți! Bă, mă uit ceva aici. No, bun, ați văzut și voi acțiunea adevărată. Ok. Ia șeminiu, mă. Șeminiu. Bă, de ce vorbesc? Încerc să vorbesc, mă, doar vedea niște... Dar de ce, mă, degeaba? Bă, dă-te. Parcă nu mă lua la pistol. Dă-te. Dața ta. Polin. Bă, dar nu există... Știu există la internet. Ce mișto! Deci că e Samsung. Hai să ne uităm. Ne pune jos și parcă văd că apare un zombie. Deschide ușa. No, bun, deci nu deschide nimeni ușa. Cobor... Oi, bă, stai că știu mapa. De unde? Poate de aici, poate că nu. Bun, se aude de afară. Ceea ce mă spăimântă. Ah. Bă, cum de? E de unde dracu tot trage ăla? Ah, de lift. Bă, dar vreau să merg acolo. Tot mă așteaptă. Bine, bă, așa. Bă, am uibai. No, bun. Acum am înțeles că jocul ăsta e ciudat. Bă, ciudanul, complicat mai mult. Complicat că trebuie să fugi. Să fugi și să te ascunzi și să mori. Deci astea sunt lucruri esențiale, dragi. La o parte. What? Nu s-au auzit. De ce mor? De ce mor? Ce dracu? What the fuck? Numai să veniți. Eu mi mor cu echipere. Den. Morți tăi. Ai de capul meu. Nația ta de om prost. Ui, mă, că acum stați împotriva mea, bă. Bă, de ce dracu a trebuit să dau eu? Ei. Bă, deci... Vai de apă, mă. Fuck.